Salutare lume! Tocmai am revenit cu un episod din Minecraft Survival. Am mai fost la minat chiar acum 2 minute. M-am întors de la minat, am minat niște iron și niște cobblestone. În episodul ăsta este episodul 3, dacă nu mă înșel. În episodul ăsta o să adunăm materiale pentru casă, ca să o terminăm. În episodul 4 vreau să o terminăm și după o să mergem la minat, o să construim o moară, vreau să fac un fel de sat, înțelegeți, din aceste clădiri mirobolante, așa, și da, eu în minte un model de casă, nu știu dacă o să-mi iasă pentru că necesită mult timp. De fapt nu necesită mult timp, dar nu prea mi-e ok să muncesc așa la casă și... Dar mă rog, fac eu ce fac și tot o termin. Trebuie să o termin. Mă rog, cam așa va arăta un perete și în găurile din peretele ăla o să se afle, nu știu, văd, pentru că da. Dacă mai tac, înseamnă că nu înseamnă că am murit. Deci, asta nu înseamnă clar. Înseamnă că nu mai am ce vorbi, pentru că, nu, v-am spus, nu sunt obișnuit să vorbesc mult. Sunt așa mai tăcut și da. Dacă mai auziți un fâșit, nu e vina mea. Din nou vă spun. Eu am condiții foarte bune de filmat, deci, da. Și dacă aș găsi și... Da, nu mai am lemn foarte tare. Mergem să luăm lemn. O să iau amândouă tipurile de lemn ca să arate mai fain casa. De fapt, o să văd care dintre ele se potrivește cel mai bine. Mai am foarte puțină durabilitate la toporul ăsta. Am omorât foarte multe animale cu el și animale și de toate. Și mobi. Mă rog, am omorât cam tot cu el. Pentru că e cea mai bună armă decât să folosesc pickaxe-ul care l-am terminat în mină. V-am spus, am fost la minat. Aici am itemele, cobblestone-ul, gravel-ul și iron-ul. Le-am aici. Și da, eu voi termina în episodul următor casa. O să vedeți terminată și din viitoarele episoade o să vedeți că o să merg la minat, o să... Direct, o să fii Marcele. O să merg la minat, o să fac mai multe chestii, cum ar fi construiesc, minez, mă bat cu mobii, mă duc în explorat. O să caut foarte mult deșert ca să iau cactuși, fermă de cactuși. O să fac ferme. Nu știu, o să fac tot ce prind și tot ce se poate pentru ca seria să aibă mai mult interes. Da, stați puțin să-mi iau microfonul, să-l aranjez mai aproape de gura mea, ca să mă aud, mă aud bine! Să-mi spuneți și mie dacă mă aud bine. Așa,
V-am spus, nu sunt obișnuit cu setările. Eu acum iau lemn pentru căsuță. Și da. Iar dacă tac nu înseamnă că am murit, înseamnă că nu am ce vorbi. Și da. Acum mergem să facem căsuța. Pentru că am zis că o facem. Mori, satano! What? Ce ciudat. Mă rog. Așa. Iau căsuța, termin căsuța. Mergem la explorat. Terminăm totul. Stați puțin. Să văd aici cum ar arăta mai bine. Așa? Habar n-am. Mi s-a terminat lemnul. What? Deja? Cred că arată destul de bine. Firar. Arată foarte bine, zic eu. Acel schelete se zbate pentru viața lui și mi-a dat mare headshot. Au. Au. Da, și scheletul din episodul trecut l-am omorât cu chiu cu vai și am primit acești pantaloni. Projectile Protection au dați 2. Nu sunt foarte buni, dar nici cei mai slabi. Așa că am ales să-i port ca să mai am și o urmă de protecție acolo. Să nu mor chiar așa de repede. Cred că ar merge ușile astea de bărci. Cred că ar arăta mai bine, cu toate că, nu știu, mai mult, în principal am folosit oak wood, adică stejar sau ce-o fi. Arată mai bine așa. Iar aici voi pune exact pe invers, deoarece trebuie să fac vreo grafă. Nu există episod fără vreo gafă, mă rog. Și fac și un de ăsta care nu va folosi foarte mult. Din Iron Ore o să fac niște unelte și armorică, pentru că o să am nevoie. Nu pot să stau fără armură. N-am să mă mai duc în partea aia după porcăria de cobblestone. O să merg aici și fac un strip mine, parcă zice. O mină de asta așa manuală. Când să-mi iau și eu niște cobblestone, după aia o astup că o să strice decorul. Da, nu o să colectez itemele care nu-mi trebuie. Adică andesitul, dioritul și astea nu o să le colectez dacă ăsta e andesit, nu. Andesit, diorit și granit, parcă. Ăsta e granit, ăsta e andesit, nu, ăsta e dioritul și da, m-a răsucit, stați puțin că iau acum. Ăsta e diorit, ăsta e granit. Da, și celălalt este un bloc așa mai de culoarea cobblestone-ului, care arată ca
de culoarea, pardon, a stăunului, care este andesit. E un bloc de ăsta care arată frumos, polished. Cel mai frumos bloc mie mi se pare andesitul, după dioritul, nu, după granitul și după dioritul, pentru că dioritul arată oribil așa alb și, și când e polished arată groaznic. Și așa simplu arată groaznic oricum. Deci că e o vomitătură. Ca asta cred eu. Am mai făcut construcții cu aceste materiale, dar nu m-au pasionat foarte mult, adică nu m-au impresionat. Toți acești zombi cum se zbat așa pentru viață. Știu că am sabie în inventar, dar am nu mi-a venit să o folosesc. Nu știu, m-am deschis eu ăla. Ciudat. Mă rog. Așa. Eu acum o să iau mai multe blocuri ca să mă asigur că o să fac bine. Nu luați în seamă fundalul meu, fundalul de la mine din casă. E nebunie. Cu sărbătorile, mâine trebuie să plec și vă dați seama cum e la mine în casă. Dar nu cred că vă interesează. Și casa nici nu era să recunosc ușa. O să fie acoperișul un model ciudat. Tot din aceste două materiale, lemnul ăsta alb, din care nu mai am foarte multe bucăți, și cobblestone-ul, care va arăta destul de bine. Adică în așa. Stați puțin să mor pe asta. Așa, și aici va veni. Am căzut, am uitat. Aici pun două blocuri și după va veni exact pe invers, adică cobblestone-ul va fi unde e birchwood și birchwood-ul va veni unde e cobblestone-ul. Da, o să șterg datele inutile. Nu am foarte multă memorie pe acest telefon, am 8 mega. Și ca să nu se ducă spațiu sau și timpul, voi închide aici acest episod de Minecraft, în care nu am făcut prea multe lucruri, dar în episodul următor vă voi garanta că nu o să mai fie așa de plictisitor. Deci, salut! Ne vedem în următorul episod.